Stimați cetățeni, dragii noștri bălțeni, noi am intrat în aceste alegeri ca să câștigăm. Noi nu glumim. Noi cu toată determinarea mergem în aceste alegeri. Iar victoria noastră va fi victoria voastră. Pentru că Bălți merită mai mult. Pentru că bălțenii s-au săturat de lupte politice. Pentru că bălțenii s-au săturat să fie furați, mințiți, umiliți și manipulați. Pentru că bălțenii cu adevărat merită mai mult. Ei merită să trăiască în pace și în bunăstare aici, la ei acasă. Ei merită să-și vadă familiile unite, copiii fericiți și bătrânii în siguranță. Ei merită să aibă în sfârșit o guvernare locală responsabilă. Ei merită să aibă un primar care să lupte cu adevărat pentru ei în fiecare zi. Și da, noi credem cu tărie că acest primar poate fi domnul Boris Marcoci. Domnul Marcoci este un luptător adevărat. Este un om al echipei. Un om de încredere cu care noi ne-am pornit în acest drum. Nu va fi ușor, dar cu o echipă puternică, cu o majoritate parlamentară stabilă, cu o guvernare solidă și competentă. Noi vom reuși să aducem orașul Bălți pe calea dezvoltării, construcției și prosperității. Da, ne așteaptă o campanie lungă și plină, dar noi am trecut prin mult mai multe greutăți. Acum, cu fruntea sus, cu inima împăcată, noi mergem să susținem candidatul Partidului Acțiune și Solidaritate în această campanie. Și să știți, va fi un mandat al reformelor radicale pentru Bălți. Va fi un mandat al schimbărilor calitative și va fi mandatul în care Bălți va deveni orașul în care să vrei să trăiești. Bălți merită mai mult! Victorie! Victorie! Victorie!